30 de semne că partenerul tău nu te mai iubește. Partea 1. 1. Te ignoră complet. Ai avut vreodată senzația că nici măcar nu existi pentru partenerul tău? De parcă nu mai faci parte din viața lui. Dacă da, atunci este timpul să-l părăsești cât mai curând posibil. Poate a început să trăiască o viață proprie, luând propriile decizii care nu te includ în ele. Poate că voi doi ați luat toate deciziile împreună la începutul relației voastre, dar acum te simți lăsată deoparte de parcă lui nu-i mai pasă de ceea ce crezi. Acesta este un mare semn că nu te mai iubește și că ar trebui să mergi mai departe cu viața fără el. Poate că se comportă ciudat când ești în preajma lui. Este nervos și se preface că este singur cu propriile gânduri. Acesta poate fi propriul lui mod de a spune că nu te mai iubește, chiar și cu lucrurile de bază, cum ar fi să-și calce cămașa sau să-și facă singur o ceașcă de cafea. Nu te va întreba dacă vrei să îl ajuți. O va face singur pentru că se distanțează intenționat de tine. Dar nu ar trebui să îți fie frică să vorbești. Ar trebui să-i spui că vrei să vorbești și el ar trebui să asculte ce ai de spus. Părerea ta contează și trebuie să-i arăți asta. 2. Nu mai are dorința de a comunica cu tine. Simți că de fiecare dată când îi spui ceva, parcă ai vorbi cu un perete și nu cu o persoană reală. Poți spune că există o lipsă de comunicare în relația ta? Dacă da, atunci acesta este un semn că partenerul tău nu te mai iubește. Lipsa de comunicare este chiar mai gravă decât atunci când te ignoră. Când încetează să mai comunice cu tine, înseamnă că și-a pierdut interesul pentru tine. Și nu doar atât, dar și-a pierdut și nevoia de a comunica cu tine și de a se conecta cu tine la un nivel mai profund. Și dacă vrei să ai o relație serioasă cu partenerul tău, atunci comunicarea ar trebui să fie prioritatea ta numărul 1. Chestia este că nu doar că nu vorbește cu tine, dar a încetat cu totul să comunice cu tine. Asta include și limbajul corpului și contactul vizual. Nu vrea să te mai îmbrățișeze. Nu își petrece nopțile cu tine în pat. Toate acestea sunt subtile. El nu te mai iubește și nu mai ești persoana iubită lui. Comportamentul lui îți spune că este timpul să accepti că ceea ce ai avut a dispărut de mult. Partenerul pe care l-ai cunoscut cândva a dispărut și acum ai lângă tine această persoană lipsită de emoții care nici nu vrea să vorbească cu tine. Ce rost are să încerci să rezolvi orice alte probleme dacă nici nu vrea să vorbească cu tine? Cuvântul relație nu înseamnă nimic pentru el. S-a terminat între voi doi și trebuie îți dai seama de asta. Nu prelungi sfârșitul inevitabil al relației tale. Nu are rost să încerci să repari ceva care e stricat de foarte mult timp. Ai fost orbită de iubire. Comunicarea este crucială în fiecare relație. Ori de câte ori comunicarea lipsește într-o relație sau nu este eficientă, atunci este probabil sortită eșecului.